Bună dimineața! Azi vom învăța să facem un pătrat. Pătratul se poate face din orice format de hârtie. Latura pătratului va fi egală întotdeauna cu lățimea hârtiei avută la dispoziție. Deci, cu lățimea hârtiei avută la dispoziție se îndoie pe lungimea hârtiei, în așa fel încât să avem, să punem la o margine egală, se îndoie diagonala și pe urmă avem grijă să îndoim restul de hârtie rămas, să ne dea un pătrat perfect. Dacă nu ne este pătratul perfect, sau nu ne este nici figurine cum trebuie. Acesta este un pătrat. Dintr-o foaie de hârtie A4 se obține un pătrat cu latura de 21,1 cm. Dintr-un A5 se obține un pătrat de mărimea 14,9 cm. Din A6 10,5, A7 7,4 și A8 5,3 cm. Și acum un exemplu concret, pentru că am învățat să facem inimioare. O inimioară A4 pe o hârtie A4 arată așa. Pe o inimioară A5, A6, A7 și, în sfârșit, A8. Sper că v-a plăcut. O zi bună în continuare!